Ce faceți, fraților? Am revenit. Dați și voi un mare like. Ca să strânge că 3 like-uri. Ce naiba? Eu v-am spus 100 și voi 3 like-uri. Vă bate joc de mine. Dați și voi un mare like. Scrieți în comentariu care ați dat. Eu am dat like și eu intru la voi pe cont. Puneți și voi și vă dau un mare like. E bine? Așa să rămână, vă rog eu, frumos, din suflet. Mă uit de cineva cu tractorul și cred că e unul cu vaca. De să dacă e unul cu vaca. Ia, să prostii. Prieteni, hai să facem școala de șoferi. Deci fiți atenți aici așa, vă învăț. Uite așa, apăsați pe știți unde e accelerația, vă învață și părinții. Deci, volanul drept, este așa să dau eu mai așa. Așa. Deci fiți atenți, volanul să fie drept, viteza să fie pe liber. Stați puțin. Care ambriajul la maxim. Mașina oprită. Așa, da? Pe liber. Frâna mână dată jos. Centura, știți că multă lume zice să vă puneți centura, că și voi nu, că mințiți, nu, protejează. Voi mințiți, nu ăia. Sunt unii care nu te învață de bine, dar să ne simțiți ăia, spun eu. Fiți atenți. Piciorul pe ambreiaj, bă, ajung la pedală. Bă, dar altă problemă, n-ajung în față. Ajung eu la pe, dar văd foarte bine. De când drept ce nu vezi. Și acum pot să rătresă. Ce? Mă uit așa din stânga. Păi da, uite, mă uit în dealul. Unde bă? Iau curba. Foarte ușor. Deci fiți atenți. În față pe de un drept. Nu. Dar știi cum fac? Pe centura asta, mă uit, aha, da, de drept. Sariete, pot să văd pe aici. Dar acum e soare la mine și nu pot să văd bine. Piciorul pe ambreiaj, da? Deci așa. Și o țără accelerată când e punetă. Așteptă să se stingă niște becuri. Eu nu o pornesc, că n-am baterie vară decât. Ia vede. Și? Și începe să vorbea. Să pornească. A pornit. Accelerează puțin. Pe urmă dați de cheie. Luați în ce picior. Pe ambreiaj. Vă accelerați. Și începeți. Începeți. Vă spun, eu acum zice că sunt evident.
Analizarea la curbe trebuie să dați, că să învățați. Pac. Să vedeți că știu să merg cu mașina. Ia fiți atent. Pe a doua. Curbă. Vedeți? E foarte ușor să mergi cu mașina. Ia fiți. Analizare. Pac. Condus, pac. Sărim geamurile, pac. Titei în papa la mașină. Noi de volan. Pe urmă... Asta e vlogul. Pa, pa!